sfârșitul acestui sabat, cu cântarea "În ziua a șaptea ne adunăm", numărul 582. Ne rugăm, Tatăl nostru care locuiești în ceruri, venim cu mulțumire și recunoștință înaintea Ta pentru că ne-ai purtat în zilele săptămânii și ne-ai adus în seara aceasta la închinare, în prezența Ta, împreună cu frați și surori, în părtășie cu cuvântul care ești gata să-l frângi ca o pâine proaspătă, hrănitoare pentru fiecare dintre noi. Te rugăm să ne binecuvintezi și să fim beneficiarii acestui serviciu divin, să-l binecuvintezi pe fratele Florin Lăiu și să poți să adresezi prin dânsul un mesaj care să fie adevăr prezent, care să fie după nevoile pe care cei mai mulți le avem. Amin. Pentru toate te lăudăm și îți mulțumim prin Domnul Iisus. Amin. Amin. V-aș invita să vă pregătiți pentru încă o cântare, imnul 560, pe care să-l cântăm la fel, cu toată inima. Știm un râu de apă vie, este cântarea 560. Un râu cu apă vie dinspre tronul celui sfânt.
vreau să cred că pe toți ne animă speranța adventă, speranța revenirii Domnului Iisus Hristos și faptul că suntem în seara aceasta aici poate să fie dovada acestui fapt, că noi credem, dorim să ne pregătim, să-L întâmpinăm pe Domnul Iisus așa cum se cuvine. Vă spun bine ați venit, bun venit la închinare în seara aceasta pentru tot sabatul. Și n-aș vrea să insist să-l prezint prea mult pe fratele Florin Lăiu, că am văzut că cel care se ocupă de buletin a pus acolo informații suficiente, o să le aveți mâine. Doar pentru mine este un foarte, foarte vechi prieten, dar n-am fost aproape deloc, doar ne-am mai citit, sau cel puțin eu i-am mai citit postările pe blog sau răspunsurile la anumite provocări. Însă a fost o vreme când în București eram mult mai apropiați, ne-am și vizitat. Am început cam în același timp lucrarea, numai că Florin a mers pe educație și Institutul Teologic l-a consumat, să zic așa, și l-a bucurat, pentru că atâtea serii de lucrători au trecut prin mâna lui, iar eu am mers în pastorație. Iată-ne astăzi gata să-L slujim pe Dumnezeu. Mă bucur că a răspuns invitație și a luat din concediu. Era în Statele Unite împreună cu soția, cu nepoțelul, cu nora și cu fiul, cu Magdiel. Însă la invitația noastră și-a luat bilet, a venit mai devreme, rămâne cu noi câteva zile, aproape 10 zile, așa că vom avea mai multe prezentări, nu doar cea din seara aceasta, și mâine și în cursul săptămânii, o să vorbim mâine mai mult despre. O să avem ocazia să punem și întrebări pentru mâine după amiază, pe diferite domenii, așa, unde fratele Florin este acasă și ne poate surprinde cu răspunsuri biblice și cu cercetare. Rugăm pe Bunul Dumnezeu să binecuvinteze adunarea noastră. Și toți cei care sunteți aici, să fiți bucuria Mântuitorului, va vedea rodul muncii sufletului lui, da? Și se va bucura. Să ne vadă Domnul aici, să ne vadă și în împărăția Lui. Amin? Amin. Să aveți o seară plăcută și un sabat binecuvântat. Iar fratelui Florin îi spunem bun venit la Bruxelles. Este pentru prima dată în Belgia. Mulțumesc pentru invitație. Vreau să-ți spun ceva, Florin. Este adevăr ceea ce spun, că o spun și de la amvon și în fața oamenilor. Cine a venit odată, a mai venit. Și avem persoane care au venit a treia și a patra oară și s-a creat o tradiție așa. Am vrea să te simți atât de bine și atât de acasă, încât să simți la sfârșit gustul că merită să mai treci prin Bruxelles. Mulțumesc. Mulțumesc pentru prezentare și mulțumesc pentru invitație de asemenea. Mă bucur să fiu împreună cu dumneavoastră zilele acestea. Nu sunt un vorbitor căutat pentru retorică, nu sunt un vorbitor spumos, dramatic, așa, dar am studiat Biblia, nu numai Biblia, dar în special Biblia și cred că am învățat ceva din ea. Din copilărie, mai precis, din adolescență am fost interesat de Scriptură, am fost pasionat de studiul Scripturii, mi-am pus mereu întrebări și cred că e bine să ne punem întrebări mai multe decât la care putem răspunde. La care nu putem răspunde în mod cinstit, nu trebuie să blamăm nici Scriptura, nici pe Dumnezeu, uneori nu trebuie să ne blamăm nici pe noi, pentru că nu știm care e soluția până la urmă la o întrebare. În seara aceasta aș vrea să prezint o chestiune care este strâns legată de sensul existenței noastre ca adventiști și care reprezintă toată speranța creștină, de altfel, așa cum spune Apostolul Pavel. Dacă nu există venirea Domnului care aduce învierea morților, nu este altă nădejde. Unii găsesc altă speranță în spiritualism, în nemurirea sufletului sau știu ce alte invenții omenești. Noi nu avem asemenea speranțe, așa încât, dacă nu ar fi venirea Domnului, nu ar fi nimic. Există însă, și cred că nu e un secret nici pentru dumneavoastră, există în adventismul contemporan, de mai mulți ani, un
sentiment profund de frustrare în legătură cu venirea Domnului. Sunt foarte mulți, foarte, foarte mulți adventiști, în special în țările mai bogate, care nu mai cred în apropiata venirea Domnului Hristos și care nici nu știu unde să mai placeze evenimentul ăsta, nici din punct de vedere profetic nu se mai descurcă în jungla simbolurilor Apocalipsei și sunt și frustrați și în același timp își alimentează frustrarea aceasta și spun în alte cuvinte, stăpânul zăbovește să vină și unii chiar, cum zice parabola, se apucă să mănânce și să bea cu bețivi. Adică, mai la propriu sau la figurat, se așează foarte bine în lumea asta, că asta e sigură, asta o vezi, cealaltă nu se știe. Deci, filozofia asta este foarte periculoasă, pentru că ne plasează cu totul în afară de, nu numai de adventism, dar și de creștinism. Există însă întrebarea legitimă. Este legitimă întrebarea totuși cu privire la timpul venirii Domnului. Ce știm și ce nu știm în privința aceasta? Dacă sunt unii care spun că Domnul Hristos întârzie mult și bine sau cine știe când va veni peste 100, 200, 500 de ani, la fel cum spun și alte biserici mai vechi, mult mai vechi decât a noastră. Alții însă s-au pomenit mereu calculând și recalculând și cred că nu este un secret pentru dumneavoastră că chiar în lunile acestea, anul acesta, un fost pastor în România este foarte angajat într-o asemenea vestire că Domnul Hristos vine pe nu știu ce dată, că mereu am uitat-o din octombrie și până atunci trebuie să se mai întâmple precis și alte lucruri. Actualul Papa Francisc să dispară, nu știu dacă nu cumva a depășit termenul deja. În orice caz, evenimente așa foarte bine plasate în timp, potrivit cu tipologia sărbătorilor iudaice, potrivit cu o serie de calcule. Mă rog, i-am pus la dispoziție ce am găsit în Cuvântul lui Dumnezeu, în Spiritul Profetic, cu privire la lucrurile acestea, nu se prinde nimic. Cu siguranță că va avea eșec. Ce va face după aceea? Va inventa o altă schemă, alte date sau... Nu știu. Nu știm ce va face. Nu știm ce vor face asemenea oameni, dar în orice caz, o asemenea tendință este... Nici nu știu care să spun care este cea mai rea. A fixa date precise ale venirii Domnului Hristos. Și întotdeauna cei care fixează asemenea date și care insistă, fixează date apropiate și își justifică poziția cu ideea că oricum poporul trebuie să se trezească și să facă ceva. Bun, e adevărat că trebuie să se trezească poporul, adică noi, adică eu, dar trezirea asta trebuie în spiritul adevărului și a lucidității, nu... o trezire ca aceea când te-ai trezit dintr-un somn, nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată, să fii atât de obosit încât la un moment dat să fii trezit brusc de cineva și să nu știi nimic ce e cu tine, să nu știi cum te cheamă, să nu știi în ce zi ești, să nu știi dacă e lumină sau întuneric sau... Nu? Unii sunt treziți în felul ăsta. Și asta nu este o trezire care să ducă la ceva bun. În fine, nu vreau să pierd timpul criticăm poziția altora, aș vrea să mă refer la o întrebare legitimă care se naște din Biblie. Totuși, ce este cu întârzierea aceasta până la urmă? Și cam de când întârzie? Dacă Domnul întârzie, cam de când întârzie? Sau poate nu întârzie? Poate că există un timp fixat și când Dumnezeu ajunge la timpul acela fixat în calendar, atunci se întâmplă indiferent ce ar fi. Există diferite poziții în adventism cu privire la chestiunea aceasta și nu avem o poziție oficială cu privire la timpul venirii Domnului Hristos, dacă este un timp fixat sau este un timp
condiționat. Dacă veți citi Spiritul Profetic, acolo se insistă mai mult asupra timpului condiționat. Ellen White vorbește mai mult în privința aceasta, dar există și unele citate care sunt interpretate în sensul unui timp fixat. De asemenea, și în Biblie se găsesc texte care se referă la un timp condiționat, dar care sunt diferit interpretate de diferiți teologi, de aceea nu avem o poziție unitară oficială în privința aceasta. Ceea ce am să vă prezint este, prin urmare, o referire la Biblie și la Spiritul Profetic, care îndeamnă la gândire, îndeamnă la un studiu mai profund, care nu este deloc complicat, îndeamnă mai ales la a lua Biblia pe cuvânt, așa cum spune, pentru că afară de vorbirea figurată, literară, metaforică, poetică și afară de vorbirea simbolică din Apocalipsă sau din parabole, Biblia este totuși destul de clară în spusele ei. Există un pasaj biblic în 2 Petru 3 care ne trimite la un timp condiționat și care zice așa: deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, Petru vorbise mai înainte despre faptul că așa cum a venit un sfârșit al lumii prin potop, așa va veni un sfârșit printr-un potop de foc. Și că pământul cu tot ce este pe el, cu toate elementele, va arde. În 2 Petru 3, dacă citiți cu atenție, este vorba de venirea Domnului Hristos, de a doua venire acolo. Nu este vorba de ce se va întâmpla la sfârșitul mileniului. Aceea este o altă ardere mult mai deplină și cu o semnificație diferită. După ce descrie ziua aceea, Petru zice, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor chieri și trupurile cerești, aici în greacă e folosit cuvântul stoicheia, de unde avem noi stihie în limba română, stihiile, adică elementele naturii. Nu-i vorba de trupurile cerești în sensul de corpurile cerești, cum zicem astăzi, soarele, luna, stelele, adică nu universul va fi distrus. Se vor topi de căldura focului. Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou, iarăși în sensul biblic de cer, ca fiind ceea ce se vede deasupra, fără o semnificație științifică la galaxii, la constelații și așa mai departe. În 1988 s-au aniversat 100 de ani de la conferința de la Minneapolis din 1888. Și cu ocazia aceasta au fost publicate o serie de articole legate de subiectul acesta, dar și de subiectul timpului venirii Domnului Hristos. În articolul semnat de Ralph Neal este citat un pasaj din cartea Hristos, Lumina Lumii, pe care îl cunoașteți, în sprijinul ideii că timpul venirii Domnului Hristos ar putea fi fixat. Deci, trebuie să vă spun că autorul Ralph Neal acolo nu militează pentru o idee sau pentru alta, că ar fi condiționat sau ar fi fixat. El aduce tot felul de dovezi în favoarea unei idei, apoi în favoarea celeilalte idei și lasă lucrurile cam în aer. Deși, observația mea este că el înclină puțin înspre ideea că timpul este fixat. Și ceea ce știu este că o majoritate a teologilor, fie că sunt profesori de teologie, fie că sunt pastori, administratori, înclină spre ideea aceasta. Dar nu este o idee oficială, am spus, niciuna nu este oficială, nici că este condiționat, nici că este fixat. Cei care cred că timpul este fixat, de obicei citează acest pasaj.
ca și stelele în vastul circuit al căilor prescrise lor, planurile lui Dumnezeu nu cunosc nici grabă, nici întârziere. Când marele orologiu al lui Dumnezeu a bătut ora fixată în Daniel 9:24-27, Iisus s-a născut în Betleem. Dacă analizăm cu atenție exprimarea aceasta, înțelegem ce vrea să spună, că ceea ce Dumnezeu a fixat în profeție rămâne fixat, deci profețiile necondiționate, profeția din Daniel 9 cu privire la timpul venirii lui Mesia era o profeție necondiționată. Dar de aici atrage concluzia că și a doua venire a Domnului Hristos ca timp ar fi tot necondiționată? E discutabil dacă aplicația asta ține. Sigur că Dumnezeu cunoaște viitorul. Și sigur că Dumnezeu ar fi putut foarte bine să fixeze un timp al venirii Domnului Hristos. Și pe mine personal nu m-ar deranja cu nimic asta. Numai că există foarte multe texte biblice și în spiritul profetic o serie de afirmații care arată că timpul este condiționat, că timpul poate fi grăbit și că timpul este întârziat. Și atunci, dacă eu afirm că timpul este fixat, înseamnă că distrug toate aceste afirmații biblice. Ceea ce, asta m-ar deranja, nu faptul în sine că Dumnezeu ar fixa timpul. Ellen White spunea în 1883, îngerii lui Dumnezeu în mesajele lor către oameni arată că timpul este foarte scurt. Așa mi-a fost prezentat întotdeauna. Este adevărat că timpul a durat mai mult decât ne așteptam noi în primele zile ale acestei solii. Mântuitorul nu a apărut curând așa cum am așteptat. Dar oare s-a dovedit greșit cuvântul lui Dumnezeu? Niciodată. Ar trebui să ne amintim că atât promisiunile cât și amenințările lui Dumnezeu sunt la fel, condiționate. Și avem pasajul din Ieremia 18, aproape un capitol întreg, care discută chestiunea aceasta a profețiilor condiționate, atât a promisiunilor cât și a amenințărilor lui Dumnezeu. Mulți nu acceptă ideea că ceea ce Dumnezeu a promis ar putea să, aici nu mă refer la venirea Domnului, mă refer la o serie de profeții clasice din Vechiul Testament, din Isaia, din Osea, din Maleahi, Zaharia și așa mai departe. O serie de profeții foarte, foarte frumoase, profeții optimiste cu privire la Israel, care nu s-au împlinit la vremea lor și așa cum sunt ele prezentate acolo, nu mai au șanse să se mai împlinească niciodată. Există asemenea profeții și nu puține. Altele s-au împlinit, dar s-au împlinit parțial. Unele aspecte s-au împlinit, altele nu s-au împlinit. Să vă dau un exemplu. A fost de multă vreme prezis robia babiloniană și întoarcerea din robie în virtutea decretului lui Cirus cel Mare. Isaia spunea, și nu numai Isaia, și alți profeți, chiar și cei din timpul exilului, Ezechiel, de exemplu, că după exilul babilonian, evreii se vor întoarce în țară, se vor întoarce toți, și Israel, și cele 10 seminții pierdute. Toți se vor întoarce și vor alcătui în țară un singur regat sub dinastia lui David, nu două cum erau înainte. Și țara va fi împărțită, foarte interesant, va fi construit un templu cum cel de-al lui Solomon pălește pe lângă templul lui Ezechiel, dacă citiți. Toate astea nu s-au împlinit la timpul la care trebuia să se împlinească. Nu e timp să discutăm acum de ce nu s-au împlinit, dar e clar, nu s-au împlinit. Și nici nu se vor mai împlini vreodată, pentru că templul acela al lui Ezechiel, cu toate jertfele, sărbătorile, preoția aceea, cu tot sistemul acela, s-a făcut praf prin jertfa Domnului Hristos. Nu se mai alege nimic de vechiul legământ și de tot ce s-a promis pentru
o naționalitate și pentru un plan al lui Dumnezeu legat strict de Israel și de... S-a încheiat, s-a sfârșit, căci Fiul omului are să vină în slava Tatălui Său cu îngerii Săi. Și atunci va răsplăti fiecăruia după faptele Lui. Despre ce este vorba aici? Este venirea Domnului Hristos a doua oară? E întrebare retorică aproape, nu? Bun. Mergem mai departe. Domnul Hristos spune așa, în continuare. Ultimul verset din capitolul 16 din Matei. Adevărat vă spun că unii din cei ce stau aici, Iisus era cu cei 12, după ce pusese întrebarea lui Petru, cine credeți voi că sunt eu? Și după ce spusese, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica, îți dau cheile împărăției, și după ce Petru zisese, Doamne, să te ferească Dumnezeu să se întâmple așa ceva, și Domnul îi spusese, iarăși, tu ești o piatră de potignire pentru mine, înapoi a mea Satana. Și Domnul Hristos a continuat pe firul acesta, referindu-se la răsplătire, la a doua venire, și acum pronunță cuvintele acestea care sunt extrem de provocatoare. Adevărat vă spun că unii din cei ce stau aici, și nu era decât Iisus cu ucenicii, da? Nu vor gusta moartea până nu vor vedea pe Fiul omului venind în împărăția Sa. Același lucru se repetă și în Marcu și în Matei, în pasajul paralel. De obicei, noi explicăm asta în sensul că s-a împlinit, cuvintele Domnului Hristos s-au împlinit la câteva zile mai târziu, cam o săptămână, când Domnul Hristos a luat cu El pe Petru, Iacov și Ioan, și le-a arătat ceva care ar putea însemna venirea Domnului Hristos în, așa schematic, în miniatură. Domnul Hristos îmbrăcat în strălucire, de o parte Moise, reprezentantul celor înviați, de cealaltă parte Ilie, reprezentantul celor ridicați la cer fără să vadă moartea. Și aceasta este într-adevăr o prefigurare a ceea ce se va întâmpla la venirea Domnului Hristos. Dar întrebarea este dacă s-a împlinit în aceasta profeția Domnului Hristos care zicea, adevărat vă spun că unii din cei ce stau aici nu vor gusta moartea până când peste o săptămână vor vedea, nu vor gusta moartea. Bă, erau tineri. Petru era cel mai în vârstă, avea soacră, da? Ceilalți, mai ales Ioan, trebuie să fie avut cel un 17-18 ani acolo, erau tineri toți. Ca să pui problema în felul ăsta, înseamnă că te referi la o chestiune care nu se referă la un viitor foarte apropiat de câteva zile, când zici unii din cei ce stau aici nu vor gusta moartea. Sunteți de acord? Nu? Este logic. Ceea ce înseamnă că Domnul Hristos, mai ales că versetul anterior, deci versetul 27 din Matei 16, se referă în mod clar la a doua venire a Domnului Hristos. Aici este un verset unde noi, sigur, nu avem o poziție oficială cu privire la chestiunea aceasta, dar de obicei așa se interpretează. De ce? Simplu, așa au interpretat și pionierii, și moștenim interpretarea aceasta. Dar pentru că am fost numit să predau, între altele, interpretare biblică, exegeză, hermeneutică, a trebuit să mă concentrez și să mă specializez în privința aceasta și a trebuit să iau decizia de a respecta cuvintele Bibliei așa cum sunt ele. Sigur, dacă sunt probleme de traducere sau sunt probleme de diferențe de text, de copiere, de manuscris, sunt diferite probleme, în sfârșit. Dar trebuie luat textul Bibliei în serios, așa cum l-am primit, și interpretările care nu țin de text, am căutat să le mai mătur la o parte.
Și n-am făcut un secret din asta, pentru că am vorbit studenților, i-am învățat în privința aceasta. Deci ce vrea să spună Domnul Hristos aici, în mod direct, asta pare să spună. Logic, așa ar fi, nu? Că El hotărăște să vină într-un timp în care cel puțin unii, sau să zicem, cel puțin unul dintre cei 12, dar dacă zice unii, trebuie să fie cel puțin doi, nu? Cel puțin doi dintre cei 12 să fie în viață. Ori asta te duce până cel mult la sfârșitul primului secol, după aceea secolele 2, 3, 4, până ajungi la 10, 20, și acum suntem la secolul 21, e destul timp, nu? Și noi, ca adventiști, ne punem întrebări din acestea doar legate de, știu, 1844, timpul de atunci încoace, care e doar 171, cred, 170 de ani. Dar când un creștin citește Biblia și vrea să facă sens din o asemenea promisiune, ce poate gândi? Din nefericire, unii s-au poticnit în asemenea profeții și din cauza lipsei lor de a înțelege, din cauza imposibilității lor de a înțelege elementul condiționat al profeției, au renunțat la creștinism. Așa a fost cazul doctorului Albert Schweitzer, de exemplu, un elvețian care, în secolul trecut, un om foarte cunoscut în toată lumea, a fost laureat al premiului Nobel, a studiat teologie, a studiat medicină, muzicologie, muzică, a fost un mare organist. În fine, în teologie, el a studiat problema aceasta a timpului venirii Domnului Hristos. Și observând că Domnul Hristos a promis că vine în generația aceea și că la fel au crezut și apostolii și totuși nu s-a întâmplat, el s-a dus cu mintea la ideea că Domnul Hristos s-a înșelat, să nu uităm că pe vremea aceea deja existau atâția teologi care îl prezentau pe Domnul Hristos doar ca om. Un simplu om, un revoluționar, un, mă rog, care a avut și el niște idealuri umaniste, moraliste și care a sfârșit-o așa cum a sfârșit-o. Și el a crezut că Domnul Hristos s-a înșelat și că fără să vrea a înșelat și pe alții în felul ăsta. Și așa că degeaba noi așteptăm că nu mai avem nimic de așteptat. Asta a fost concluzia lui Albert Schweitzer. Vreau să vă spun că el nu a tras concluzia asta cu mare plăcere, așa cum sunt unii care ajung la concluzii din astea, ci pur și simplu a fost o mare frustrare, dar bine a fost că în asemenea condiții el a părăsit teologia și preocupările teologice și a zis mai bine fac ceva pentru lumea asta bun, s-a dus ca misionar în Africa și dacă toți teologii care au probleme ar face așa, Africa ar fi plină de, și nu numai Africa, ar fi plină de medici misionari. Ce credea Pavel? Pavel zice așa în Romani 13. Aceasta cu atât mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn, căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Am crezut acum 20 de ani, au mai rămas numai 1900 și... Nu? Poți să spui că mai aproape decât... Dacă el gândea în sensul acesta că va fi foarte mult timp. Deci din ceea ce spune el aici, eu înțeleg că el gândea că va fi foarte aproape. Pentru că zice, noaptea aproape a trecut, se apropie ziua. În Romani 16, deci în aceeași epistolă, la sfârșitul ei, chiar ultimele cuvinte înainte de salut, sunt acestea. Dumnezeul păcii va zdrobi în curând pe Satana sub picioarele voastre. Asta este o făgăduință extrem de importantă teologic, pentru că este legată de Geneza 3:15 și de Apocalips 12. Este foarte important.
În 1 Corinteni 10, Apostolul spune, aceste lucruri li s-au întâmplat, vorbește despre evreii Exodului, ca să ne slujească drept pilde și au fost scrise pentru învățătura noastră, peste care au venit sfârșiturile veacurilor. Deci, Pavel înțelegea că trăiește vremurile sfârșitului. Lui Timotei îi spune în 1 Timotei 6, să păzești porunca fără prihană și fără vină până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos. Dacă n-ar fi crezut că apucă timpul acela, măcar Timotei, dacă nu el, nu? Pentru că era și timp de persecuție și nu se știa cine scapă. Asta era singura problemă pe care și-o puneau. Nu că vor apuca să moară și nu va veni Domnul. Până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos. Alminteri ar fi spus să păzești până la moarte, nu? Dar nu. Venirea Domnului Hristos era văzută ca, nu doar ca o speranță, ci ca un eveniment care este mult mai pregnant decât moartea generației respective. În Evrei 10, tot el spune, citând din Vechiul Testament, încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Pavel nu spune așa să până la capăt, în 2 Timotei, care este ultima lui epistolă, și unde deja știe că va muri martir, era închis, era condamnat. Acolo nu mai vorbește despre faptul că el va apuca venirea Domnului. Dar, de altminteri, el a crezut în continuare că timpul este foarte aproape. În 1 Tesaloniceni 4:17, unde vorbește despre venirea Domnului, iată vă spun, mai întâi în Corinteni, pardon, Corinteni 15, este aceeași temă. Vă spun o taină, nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați. Observați, el nu vorbește că nu toți creștinii vor muri, ci unii, la venirea Domnului, generația aceea care va prinde venirea Domnului, va fi luată la cer fără să vadă moartea. Nu, el zice, nu vom adormi, dar toți vom fi schimbați. Este și mai clar în 1 Tesaloniceni 4, unde el spune, apoi noi cei vii care vom fi rămas, deci vorbește despre cei morți care vor învia, nu spune noi cei morți vom învia întâi și apoi cei vii care vor rămâne, nu? El spune, apoi noi cei vii, deci se așează și pe sine în rândul celor care vor rămâne în viață. Aceasta era speranța lui. În 1 Timotei 4 și în 2 Timotei 3, el folosește expresii ca zilele din urmă și vremile din urmă și noi când citim, avem impresia că se referă în mod direct la vremea noastră. Și se aplică și la vremea noastră, bineînțeles, pentru că așa este și Dumnezeu a rămas același, nici Satana nu s-a schimbat și nici firea umană, nici firea omenească nu s-a schimbat. Așa cât anumite lucruri se repetă. De ce zic că apostolul se referea la vremurile acelea când zicea vremurile din urmă? Pentru că, deși vorbește despre viitor, însemnând că el credea că acele lucruri se vor amplifica în viitor, el credea că deja în timpul lui se văd niște semne care arată că lucrurile nu sunt bune. Și apoi zice lui Timotei, dacă vei pune în mintea fraților aceste lucruri, vei fi un bun slujitor al lui Hristos Iisus. Deci, de ce trebuia să le pună în mintea lor asemenea lucruri? Pentru simplu fapt că provocările acestea deja apăruseră. Pe viitor aveau să se amplifice așa numită apostazie. Dar semne existau deja în generația aceea. De aceea, în 2 Timotei 3, după ce spune mai întâi la primul verset din capitol, să știi că în zilele din urmă vor fi vremuri grele, în greacă zice periculoase, zile periculoase.
ai impresia că vorbește despre un timp foarte îndepărtat. Dar nu vorbește despre un timp îndepărtat, Pavel, acolo, ci vorbește despre tendința unora din timpul în care trăia și ce se va întâmpla în viitor, în viitorul foarte apropiat, în generațiile următoare, dacă mai credea că vor mai fi mai multe generații. Apoi îi spune lui Timotei, depărtează-te de oamenii aceștia. Dacă trebuia să se depărteze de ei, înseamnă că nu avea să-i apuce Timotei peste 2000 de ani, nu? Ei deja erau pe acolo. Apoi în 2 Tesaloniceni 2, cu primele versete, zice așa apostolul, cât privește venirea Domnului nostru Iisus Hristos și strângerea noastră la oaltă cu El, vă rugăm, fraților, să nu vă lăsați clătinați așa de repede în mintea voastră și să nu vă tulburați de vreun duh, nici de vreo vorbă, nici de vreo epistolă, ca venind de la noi, ca și cum ziua Domnului ar fi și venit chiar. Observați care este provocarea aici. Dacă citiți epistolele lui Timotei, veți vedea că erau unii, și li se dă și numele acolo, Imeneu, Filet, Alexandru, care credeau și învățau bisericile că învierea a venit deja. Așa încât și teoria aceasta că venirea Domnului a venit trebuie pusă în legătură cu aceea. Era aceeași erezie. Gata, a venit Domnul Hristos, a venit învierea. Păi cum? Că n-am văzut nimic. Păi nu așa, frate, spiritual. Ei, asemenea interpretări apăruseră din timpul lui Pavel și erau erezii grave care negau tot ce are creștinismul mai sfânt. Din nefericire aici, pionerii au înțeles greșit chestiunea aceasta din cauza că în King James, Biblia pe care o foloseau ei și o folosesc cei mai mulți evanghelici americani, încă și adventiști, acolo zice așa, să nu vă lăsați clătineați așa, de vreo epistolă ca venind de la noi, ca și cum ziua Domnului ar fi at hand, adică ca și cum ar fi aproape, imediată. Și asta este cu totul altceva decât ca și cum ar fi și venit chiar. Deci este o idee diferită. Realitatea este că aici Cornilescu a tradus bine și majoritatea traducerilor existente în engleză sau în alte limbi, puteți verifica, susțin ideea aceasta, că Pavel asta a vrut să spună, că venirea Domnului nu a avut loc deja și nu că n-ar fi apropiată. Că pe baza acestui text, unii spun că Apostolul Pavel aici vrea să spună că venirea Domnului nu este apropiată, ci că trebuie să fie foarte târziu, că trebuie să vină mai întâi apostazia, papalitatea. El, într-adevăr, face aici o explicație profetică foarte serioasă, care se leagă de cartea lui Daniel, dar felul în care a înțeles-o Pavel, cât i-a descoperit Dumnezeu lui, nu a fost felul în care o înțelegem noi ca protestanți și în special în timpurile astea ultime. El vorbește acolo despre un individ, nu vorbește despre un sistem, despre o dinastie de celibatari. Vorbește despre un timp destul de apropiat, pentru că zice la un moment dat că taina fără de lege a și început să lucreze. Dacă el înțelegea prin taina fără de lege papalitatea, atunci cum se poate spune că papalitatea deja începea să lucreze atunci în primul secol? Da. Este împotriva oricărui simț istoric, nu s-ar putea aplica în felul acesta. Dar descoperirea pe care i-a dat-o Dumnezeu lui Pavel aici și care se leagă de cartea lui Daniel ne ajută să înțelegem profețiile despre omul fără de lege, despre Antichrist din cartea lui Daniel și să înțelegem felul în care s-a împlinit profeția aceasta. Nu felul exact în care a fost prezentată. Ea a fost prezentată într-un fel, dar s-a împlinit într-o dezvoltare mai... Să ne amintim că și în cartea lui Daniel profeția este prezentată într-o formă foarte acoperită. Da? Se vorbește acolo despre patru fiare și cele patru fiare sunt patru împărați. Pardon? Patru împărați? Patru indivizi?
Și Daniel a fost mirat de răspunsul acesta și a întrebat pe înger, a cerut lămuriri suplimentare și atunci îngerul i-a spus: a patra fiară este o a patra împărăție. A, deci împărații ăștia nu sunt împărați, sunt împărății. Observați limbajul apocaliptic, deci din Daniel și Apocalipsă este acoperit. Iar apostolul Pavel nu a înțeles la vremea lui chestiunea aceasta, pentru că Dumnezeu nu i-a descoperit. Nu venise timpul să fie descoperit, pentru că în cartea lui Daniel citim că chestiunea aceasta a timpului avea să fie înțeleasă abia în zilele sfârșitului. Petru și Iacov, ce credea Petru? Sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. 1 Petru 4. Aproape. Nu poți să zici aproape când te gândești la 2000 de ani. Oricât ți-ai încorda mintea ca să admiți că unii spun că în limbajul lui Dumnezeu, pentru că pentru el timpul nu înseamnă mare lucru, pentru el 1000 de ani sunt ca o zi. Dacă Dumnezeu ar vorbi în limbajul lui, n-am înțelege nimic. Dumnezeu a vorbit în Scriptură în limbajul nostru, ca să înțelegem. Și când a zis aproape, s-a gândit la aproape. Când a făcut o promisiune, așa a avut de gând să facă, în mod cinstit. Dacă nu și-a împlinit promisiunea încă, înseamnă că s-a întâmplat ceva acolo, înseamnă că trebuie să ne punem întrebări, dar nu să schimbăm sensul promisiunii. Asta e înțelegerea mea. Zice Petru în continuare, că suntem în clipa când judecata stă să înceapă de la casa lui Dumnezeu. El înțelegea că înainte de venirea Domnului trebuie să aibă loc judecata, și anume judecata casei lui Dumnezeu, adică a poporului lui Dumnezeu. Și pentru că credea în apropiata venirea Domnului Hristos, de aceea credea și în apropierea acestei judecăți. Și dacă începe cu noi judecata aceasta, care va fi sfârșitul celor ce nu ascultă de Evanghelia lui Dumnezeu? Și aici o temă extrem de interesantă, relația dintre Evanghelie și judecată. Iar Iacov spune, Iacov fratele Domnului, căci venirea Domnului este aproape. Sau, iată că judecătorul este chiar la ușă. Iar Ioan zice în prima lui epistolă, copilașilor, este ceasul cel de pe urmă. Ceasul cel de pe urmă. Probabil singurul mai rămăsese dintre apostoli la sfârșitul primului secol. Și după cum ați auzit că are să vină anticrist, să știți că acum s-au ridicat mulți anticriști. Prin aceasta cunoaștem că este ceasul de pe urmă. Observați, pentru el semnele apropierii sfârșitului erau văzute în biserică, în creștinism. În primul rând, nu în afara creștinismului. Căci vremea este aproape, în Apocalips 1 cu 3, apoi în Apocalips 2, promisiunea dată bisericii din Tiatira. Nu mai țineți cu tărie ce aveți până voi veni. În Apocalips 3 cu 10, făgăduința dată bisericii din Filadelfia, te voi păzi și eu de ceasul încercării care are să vină peste lumea întreagă ca să încerce pe locuitorii pământului. Eu vin curând. Iar acest eu vin curând mai apare de două ori în capitolul 22. Se repete, eu vin curând. Domnul Hristos însuși, când Domnul Hristos era pe pământ, a spus ucenicilor lui la un moment dat, nimeni nu știe ziua și ceasul acela, nici îngerii din cer, nici chiar Fiul. Acum însă Domnul Hristos vorbea lui Ioan din cer, vorbea ca unul care înviase, fusese înălțat la cer, era la tronul Tatălui și totuși acest sentiment și această promisiune a revenirii apropiate, el o confirmă. Eu vin curând. Matei 24,
Este un capitol foarte cunoscut și probabil cel mai frunzărit dintre capitolele Bibliei legat de timpul venirii Domnului Hristos și de semnele venirii Lui. Ucenicii întrebaseră pe Domnul Hristos cu privire la timpul acesta, pentru că Domnul Hristos vorbise despre faptul că templul și Ierusalimul vor fi, la un moment dat, vor fi distruse. Și au întrebat când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia. Iar Domnul Hristos le-a vorbit despre o serie de semne, de lucruri care se vor întâmpla până la venirea Lui, dar vorbind despre semnele acestea ca războaie, vești de războaie și altele asemănătoare, Domnul Hristos a zis, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Nu vă înspăimântați că toate aceste lucruri trebuie să se întâmple. Așa se întâmplă în lumea noastră. Toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Nu acestea sunt semnele sfârșitului. Vorbește apoi despre persecuții. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții, se vor urâ unii pe alții. Se vor scula mulți proroci mincinoși, vor înșela pe mulți. Și din pricina mulțirii fără de lege, dragostea celor mai mulți se va răci. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Vor exista persecuții. Și au existat. Mai puține fuseseră înainte. Evreii nu avuseseră parte de multe persecuții. Adică persecuții, să zicem așa, ca popor, naționale, politice, au avut ei multe, dar religioase avuseseră doar în vremea lui Antioh Epifanes, vreo 3 ani de persecuții sângeroasă. Acum însă era vorba nu doar de evrei, vorba de creștini aici și creștinii au avut de suferit și din partea evreilor persecuții și din partea romanilor și mai târziu și din partea creștinilor, a fraților lor. Până astăzi. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea. E vorba de Evanghelia aceasta a împărăției. Sunt mai multe evanghelii. Dar aici este Evanghelia curată a Domnului Hristos. Va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Când Domnul Hristos folosește expresia aceasta, neamurile, aici și oriunde găsiți în Noul Testament referirea la neamuri, în cele mai multe cazuri se referă nu la ideea de popoare, ci la ideea de oameni de diferite naționalități, de obicei neevrei. Când zice evrei și neamuri, înseamnă evrei și păgâni. Sau evrei și indivizi din alte popoare. Nu popoare, ci indivizi din alte popoare. E problemă de traducere. Atunci va veni sfârșitul. Deci, Domnul Hristos mărturisește solemn aici că sfârșitul, propriu-zis, este legat de evangelizarea lumii, de avertizarea. Asta înseamnă mărturie. Oamenii să fie avertizați. O avertizare finală și universală. Apoi vorbește despre căderea Ierusalimului în continuare și ultimul necaz. Nu vreau să mai citesc cuvânt cu cuvânt pentru că știți profeția aceasta. Vreau doar să observați aici anumite adverbe pe care le folosește Apostolul. Anumite referiri la timp. De aceea, când veți vedea urăciunea pustiirii, deci se referă la un timp, la un moment, când veți vedea. Atunci cei ce vor fi în Iudeea să fugă la munți și să spunem în continuare ce necaz va fi atunci. Deci, cuvintele acestea uneori noi le aplicăm la sfârșit și sigur pot fi aplicabile și la sfârșit în anumite situații, dar ele au fost rostite cu privire la necazul acela legat de căderea Ierusalimului. Și ca să observați cum profeția merge pe un scenariu condiționat în continuare, Domnul Hristos zice când vorbește despre acest necaz, rugați-vă ca fuga voastră să nu fie iarna nici într-o zi de sabat. Pentru că atunci va fi un necaz așa de mare, cum nu a fost niciodată de la începutul lumii până acum și nici nu va mai fi. Deci,
se referă la un necaz care este pus în legătură cu distrugerea Ierusalimului și cu o anumită ostilitate față de creștini cu ocazia respectivă. Noi aplicăm de obicei ideea aceasta la timpul Evului Mediu sau la necazul de la sfârșit care va veni. Sigur, putem face o dublă aplicație sau o aplicație finală dacă Scriptura ne încurajează în privința aceasta, dar aici mă refer la intenția Domnului Hristos. El se referă aici în mod clar la, în context, la acel necaz legat de căderea Ierusalimului. Și apoi, în versetul 23, din nou, atunci, dacă vă va spune cineva, iată, Hristosul este aici sau acolo, să nu-L credeți. Deci ne trimite tot la un asemenea timp profetic, după care, după ce se referă la aceste avertizări cu privire la falși profeți, falși hristoși, în versetul 29 zice, îndată după acele zile de necaz, asta ar însemna, logic, după necazul acela care este legat de căderea Ierusalimului și eventual de amplificat într-un fel și împotriva creștinilor. Îndată după aceste zile de necaz, soarele se va întuneca, luna nu-și va mai da lumina ei, stelele vor cădea din cer și puterile cerurilor vor fi clătinate. Atunci, tot atunci, se va arăta în cer semnul Fiului Omului. Toate semințiile pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind pe norii cerului cu putere și cu mare slavă. Deci observați că repetarea acestui cuvânt, atunci, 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 concentrează toată atenția ascultătorului asupra evenimentelor legate de căderea Ierusalimului și despre faptul că Domnul Hristos promite revenirea Lui curând după căderea Ierusalimului, după necazul acela, pentru că zice, îndată după acel necaz vor avea loc semnele acelea descrise și în Apocalipsă, de altfel, și în versetele 32-33 spune, de la smochin învățați pilda Lui, când îi frăgezește și înfrunzește mlădița, știți că vara este aproape. Tot așa și voi când veți vedea toate aceste lucruri, accentuez cuvântul acesta, toate aceste lucruri, pentru că se referă aici nu numai la evenimentele de până la căderea Ierusalimului, inclusiv căderea Ierusalimului de la anul 70, ci și la celelalte pe care le descrie în continuare, inclusiv timpul venirii Lui. Toate aceste lucruri. Să știți că Fiul Omului este aproape, este chiar la uși. Adevărat vă spun, zice în continuare, că nu va trece neamul acesta până se vor întâmpla toate aceste lucruri. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Deci trebuie să înțelegem că este o promisiune solemnă a Domnului Hristos. Treceți deocamdată peste faptul că nu s-a împlinit. Este o altă problemă, dar este o promisiune solemnă a Domnului Hristos de a veni în timpul neamului acelui, cum zice Cornilescu. Ați observat, Cornilescu nu folosește cuvântul generație, care este un neologism. El fuge de neologisme și în loc de generație zice un neam de oameni sau simplu neam. Pionierii noștri, inclusiv Ellen White, au crezut că generația aceasta, despre care vorbește Domnul Hristos aici, este generația care a văzut acele semne aplicate la secolele 18-19, cu ziua întunecată, cu tremurul la Listine, cu tremurul a fost mai demult, căderea de stele la 1833, da? Și au crezut că unii dintre cei care au văzut ploaia de meteoriți de la 1833 vor vedea și venirea Domnului Hristos. Așa au înțeles lucrurile acestea. Evident că toată generația aceea a trecut de mult, au venit alte generații cu aceeași speranță și lucrurile încă nu s-au realizat. Făgăduința Domnului Hristos nu este mai puțin serioasă prin aceasta,
Dar evident că aici este vorba de o profeție condiționată. Când Domnul Hristos a spus așa, așa voia să facă și așa era planul ideal al lui Dumnezeu. Faptul că nu s-a întâmplat așa merită studiat, pentru că și pe noi ne interesează de ce nu s-au întâmplat lucrurile la scurt timp după 1844, de ce au trecut atâtea generații. Trebuie să ne intereseze, nu? Și eu cred că Biblia ne răspunde la întrebarea aceasta. Ellen White ne sugerează unele răspunsuri în diverse scrieri, de exemplu în 1904, în Mărturii volumul 8, zice așa: dacă toți cei care lucraseră uniți la 1844 ar fi primit solia Îngerului al Treilea, adică dacă ar fi acceptat sabatul și ceea ce e specific adevărului prezent, cum zicem noi, da? Sabatul, credința corectă despre moarte și înviere, în locul nemuririi sufletului, așa cum știți foarte bine, mileriții, adventiștii originali, da? Inițial, toți aceștia nu erau sabatiști, credeau în nemurirea sufletului și așa mai departe. Mă rog, au avut și ei foarte multe calități și dar da Dumnezeu să fim ca ei în ce privește pocăința și venirea Domnului. Au fost niște oameni serioși la vremea lor, dar aveau nevoie să se reformeze în diverse chestiuni. Nu au făcut-o. Nu au acceptat sabatul, nu au acceptat, în schimb au acceptat spiritismul care a venit imediat, peste câțiva ani, și au luat aceasta ca dovadă că sufletul într-adevăr este nemuritor, cum a crezut și Miller, cum a crezut toți ceilalți. Domnul ar fi lucrat puternic împreună cu eforturile lor. Un potop de lumină ar fi fost turnat asupra lumii. Cu mulți ani în urmă, locuitorii Pământului ar fi fost avertizați, lucrarea ar fi fost încheiată și Hristos ar fi venit pentru răscumpărarea poporului său. În 1904, spunea, cu mult timp înainte. Deci deja în secolul XIX s-ar fi realizat lucrul acesta. Este scris la fel chiar și în Marea Luptă, și să nu uităm că Marea Luptă, prima ediție, a fost prin anii 88-89, ceea ce înseamnă că deja înainte de 1888 s-ar fi putut realiza. În 1901, de asemenea, spunea, poate va trebui, asta este extrem de interesant, poate va trebui să rămânem mult mai mulți ani în lumea aceasta din cauza nesupunerii noastre, asemenea israeliților. Se face aici o analogie cu Exodul, că Domnul a promis ca imediat să-i ducă în Canaan și a mai întârziat 40 de ani. Dar de dragul lui Hristos, poporul său nu ar trebui să mai adauge păcat la păcat, acuzând pe Dumnezeu pentru consecința propriilor lor acțiuni greșite. Deci, poate va trebui să rămânem mult mai mulți ani în lumea aceasta. Nu îndrăznesc să spun că, să citesc asta la timpul prezent, adică de acum încolo. Ellen White spune asta în 1901, da? Au trecut de atunci, a trecut mult peste un secol, nu? Vreți să mai așteptăm un secol? Două, trei, 20, că pentru Dumnezeu nu-i mare lucru. 1000 de ani, nu? O zi, două. Sunt unii care gândesc în felul acesta. Dar avertizările acestea din Biblie și din Spiritul Profetic sunt extrem de serioase. Cred că există o cheie a înțelegerii acestui timp condiționat și în special pentru noi ca adventiști. Aș vrea să citesc acest ultim pasaj din prezentat în Review and Herald din 1892, semnat de Ellen White. Ea scria foarte des articole la revista noastră. Timpul încercării este chiar asupra noastră, pentru că marea strigare a Îngerului al Treilea a început deja prin descoperirea dreptății lui Hristos, răscumpărătorul care iartă păcatele. Ea se referea aici la lumina care a apărut la 1888 la Minneapolis. Acesta este începutul luminii Îngerului, a cărui slavă va umple întreg pământul. Ea a apreciat foarte mult ce s-a prezentat
atunci și a lucrat împreună cu John și Wagner timp de mai mulți ani ca să trezească pe poporul lui Dumnezeu să primească mesajul acesta pe care ea l-a legat în diferite scrieri ale ei, l-a legat de înțelegerea corectă a soliei îngerului al treilea. Din păcate, urmașii spirituali, cum se numesc ei, a celor de la 1888, cei care astăzi fac lobby pentru Jones și Wagner, prezintă mai mult alte teorii și alte idei decât solia de la 1888 a neprihănirii Domnului Hristos. Deci care este legătura dintre neprihănirea Domnului Hristos sau îndreptățirea prin credință și legea lui Dumnezeu? Asta este un mesaj extrem de interesant. Cărțile lor scrise la scurt timp după aceea sunt la dispoziție, astăzi sunt traduse și avem cărțile Spiritului Profetic, care prezintă, de fapt, aceeași lumină, în special Calea către Hristos, Hristos Lumina Lumii și alte scrieri de asemenea. Deci, Ellen White vrea să spună că lumina aceea este cheia înțelegerii timpului, pentru că este începutul luminii îngerului a cărui slavă va umple întreg pământul. Nu că a venit atunci îngerul din Apocalipsa 18, și a luminat tot pământul cu slava lui. N-a luminat. Rămâne ca noi să ne însușim lumina aceasta. Și sigur, biserica a făcut destule eforturi de atunci încoace în privința aceasta, dar observația mea este că nu prea e clară totuși Evanghelia asta. Unii o prezintă ca și Evanghelia evanghelicilor, alții o prezintă în așa fel încât nu se deosebește prea mult de legalism. Deci, avem nevoie personal să ne conectăm cu lumina aceasta, care de altfel o găsim în Scriptură de la Moise până la Apocalipsă, până la Pavel. Nu este o altă învățătură. Mesajul acesta nu este la prima vedere foarte încurajator și îmi asum greșeala dacă e ceva greșit în privința aceasta, dar am dorit ca să înțelegem acest punct de vedere al Scripturii, al aspectului condiționat al timpului revenirii Domnului Hristos. Revenirea Domnului Hristos nu e condiționată, ea se va realiza, dar timpul exact al realizării ei, Dumnezeu a făcut în așa fel încât să depindă și de oameni. Atât de biserica lui, cât și de alții. De exemplu, Dumnezeu îi spunea lui Avram, îți dau țara, dar nu acum, peste 400 de ani, pentru că nelegiuirea amoriților încă nu și-a ajuns culmea. Acum eu nu știu să măsor nelegiuirea amoriților, dacă astăzi și-a ajuns culmea, nu știu să măsor prea bine, dar realitatea este că dacă ne uităm așa în sufletul nostru și în jurul nostru în mod cinstit, avem motive să ne rugăm foarte serios, motive care ne fac să ne îngrijorăm, pentru că avem cu siguranță nevoie de pregătire astăzi tot mai mult. E discutabil dacă suntem mai pregătiți pentru venirea Domnului decât primii creștini, decât a doua generație de după Pavel sau după Ioan, sau decât pionierii noștri. Suntem mai pregătiți oare? Deci, eu cred că este un subiect foarte serios, chiar dacă este sensibil și este dureros pe undeva. Nici eu nu mă simt confortabil și, credeți-mă, nici nu mă simt confortabil să-l prezint. Uneori chiar mă gândesc foarte serios dacă să-l prezint sau nu. Dar cred că este mai cinstit ca să vedem lucrurile așa, să le privim drept în față, așa cum sunt ele, decât să ne pomenim într-o așteptare confuză și lipsită de orice orientare. Și eu cred din toată inima că Dumnezeu iubește poporul acesta, biserica aceasta, în ciuda tuturor problemelor existente, și că El ne va călăuzi până la sfârșit, El ne va da lumină în continuare și nu trebuie să credem că Dumnezeu va aștepta la infinit ca să se
ca să se pregătească toți. El nu va aștepta ca și ca neghina să devină grâu, deși lucrul ăsta este posibil spiritual. Dar nu va aștepta ca toți cei nepregătiți și care nu vor să se pregătească, să se pregătească, pentru că până la urmă, oricât ar aștepta Dumnezeu, omul moare nepregătit. Și dacă moare nepregătit, tot același lucru se întâmplă ca și la venirea Domnului. Nu? Deci, sunt de acord că aveți multe întrebări în cap în legătură cu chestiunea asta și eu am multe întrebări. Nu e atât de simplu de răspuns la toate aceste întrebări. Cum se leagă planul acesta al lui Dumnezeu de celelalte profeții din Apocalipsă și cât de pregătit ar trebui să fie biserica și dacă sunt șanse să se întâmple așa ceva. Sau... Sunt multe întrebări care s-ar pune. Există articole care s-au scris pe tema asta. Chiar am sugerat fratului pastor un articol extrem de interesant și sperăm că pe viitor să se mai ocupe în continuare de subiectul acesta. Eu aș vrea să închei cu gândul acesta, că doresc din tot sufletul ca Dumnezeu să vă aibă în pază pe fiecare, să nu vă lase liniștiți să vă petreceți zilele fără un contact cu Cuvântul lui Dumnezeu, cu rugăciunea, cu Duhul lui Dumnezeu și să vă asculte rugăciunile. Amin. Cântarea cu care dorim să-L lăudăm pe Domnul la închiderea serviciului divin este imnul Domnul curând se coboară pe nori, imnul 476. Tatăl nostru ceresc, îți mulțumim pentru cuvântul Tău. Nu înțelegem toate lucrurile, nu înțelegem toate planurile Tale, dar avem încredere în Tine și Te rugăm, Doamne,
să ne ajuți pe fiecare dintre noi să ne cercetăm viața și să fim în bună legătură cu Tine, să fim împăcați cu Tine. Te rugăm să ne ajuți să creștem în credință, să ne dai Duhul Tău cel bun fiecăruia și întregii comunități. Te rugăm, Doamne, să ne ajuți să ne pregătim pentru ziua venirii Tale, în așa fel încât să grăbim venirea acelei zile, să trăim în așa fel încât să dorim împărăția Ta și să lucrăm pentru ea. Te rugăm să binecuvântezi comunitatea pe fiecare dintre cei prezenți. Rămânem în mâinile Tale și pentru sabatul acesta și în continuare, în numele Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Amin. Amin.